săptămâna trecută, joia trecută. Mergeam frumos, am o zonă aici unde pot să îi dau tare, știi? Tare. Mergeam 130, 120, cam așa, pe acolo. 120, pe acolo. În fine. Depășeam mașini, că e o linie super lungă și dreaptă și două benzi, în fine, poți să-i dai. Vă mâncați și mergeam eu frumos acolo, eram tactin, știi? Eram băgat acolo sub bulă ca să-i dau. Dar puteam să dau și mai tare, dar în fine, mergeam cât să pot să depășesc. Și vă mâncați așa. Eram în depășire. A trecut unul cu un căcat de scooter de la, cum fula nu știu, mă, Yamaha T-Max, erau doi pe el, ceață vă mâncați, stăteam pe loc. Mau! Handicapați, mă mâncați așa. Copii handicapați. Da. Vă zic eu sunt măricel. Pentru motorul ăsta sunt la limită așa. Și dacă stau drept, simt tot vântul în piept. De fapt, nu îl simt în piept, îl simt undeva în cap, aici, pe aici îmi vine. Da. Și eu mergeam acolo ca băiatul și trec ăștia cu Q-Max-ul lor. T-Max. Din clubul VIP de la tine, de pe canal.